Da, eu cred că n-ajungem. Nu ajungem! Nu ajungem! Serios că n-ajungem. Hai că ajungem. Gâlcescu, chiar să te spui la. Spunem așa pe nu încadra bine. Păi nu! Mergi înapoi, bă, mergi înapoi. Spera, în mână, mă faci de rușine. Hai să ne ajungem. Uite, mă faci în copaci. Da, ce? A, parcă așa venim bine și așa frumos în jos. Oh, ce frumos vip asta. Și acum viteză. Și acum trebuie să alerg? Ce frumos ai venit, bă. Dar uite că ai făcut spume. Ai văzut?